Nu comentez persoane, îl cunosc pe dânsul, n-am nicio problemă, dar nu putem să ne luăm după astfel de mod de prezentare a situației. Mă duc, mă infectez ca să dovedesc că nu e nicio problemă. Poate că următorul care va face treaba asta să se trezească în terapie intensivă. Deci nu putem să ne jucăm cu acest lucru. Chiar nu putem să ne jucăm cu acest lucru. Cine ia acest lucru în derâdere și cine ne critică pentru măsurile care le-am luat, să semneze acum și să spună, eu răspund, mai ales dacă la un anumit nivel poate să facă acest lucru, eu răspund că data viitoare sau la următorul val să nu vă pregătiți, să nu cheltuiți, să nu pregătiți spitalele, să nu pregătiți țara și să nu luați măsuri. Lăsați lucrurile să curgă. Mi se pare că au încercat unele țări să lase lucrurile să curgă și rezultatul? 10.000 de morți. Am mai auzit noi țări care au zis că la noi nu va fi problemă, ba că va fi imunitate de turmă, ba va fi asta și după asta s-a schimbat situația. Deci, de ce vrem să riscăm? Asta e întrebarea mea. Dacă totuși am trecut prin această situație și am văzut ce se întâmplă în alte părți și am luat măsurile de vreme, fără să criticăm nicio țară nu putem să-i spunem ați luat măsuri greșite. Nu, asta nu-i treaba noastră. În unele țări discuțiile au fost în balanță că hai să mai așteptăm să luăm măsurile la 2 săptămâni după. La noi au fost, nu, hai să luăm măsurile acum și n-am luat măsurile cele mai drastice propuse atunci dintre toți care discutam și să luat măsuri balansate, cum am zis, și uite-te unde suntem. Și acum ce facem? Vrem să ne necăm la mal, cum se spune, adică nu mai respectăm nimică. Poate ne întoarcem la mijlocul lacului, așa, sau ne necăm, cum se spune, sau stăm acum și spunem, păi, uite-te că dacă nu s-a întâmplat nimic, înseamnă că noi am fost, într-o formă sau alta, proști, retardați, pentru că am respectat regulile. Nu! Faptul că am respectat regulile, cel mai probabil, ne-a dus la rezultatul de acum. În loc să fim mulțumiți, bucuroși, să ne felicităm și să felicităm pe toată lumea care a făcut acest lucru și mai ales populația, că e primă de felicitat, pentru că mare parte au respectat aceste reguli. Începem să punem semnele de întrebare care vor face luptă cu un alt val de 10 ori mai grea. De 10 ori mai grea. Pentru că dacă la primul val lumea s-a speriat și a zis luați măsuri și l-am luat, la al doilea val, în memoria lor va fi că uite că nu s-a întâmplat mare lucru în România, numai 1000 și ceva de morți, nu e mare lucru. Pentru unii. Pentru familiile celor care au decedat, asta a fost ceva. Fiecare persoană a însemnat ceva pentru fiecare familie care a pierdut o persoană din cauza COVID-ului. Domnule doctor, e foarte greu să facem așa o istorie contrafactuală, să zicem ce ar fi fost dacă. Dar e foarte greu, din cauza asta trebuie să decidem ce decizii luăm. Da. Există estimări în momentul de față. Dacă nu ar fi fost luate măsurile acestea cu sacrificii uriașe... A făcut un coleg din Timișoara. Aduceți-vă aminte. Da. Un epidemiolog, șeful Societății de Epidemiologie pe plan național, a făcut astfel de estimare. Și a zis, nu știu, a dat chiar și cifre. Nu mă duc aminte, nu vreau să greșesc, dar mi se pare că vorbea de vreo câteva zeci de mii de cazuri și mii de decese. Da. În mii erau decesele. Deci s-a făcut astfel de cifră. La fel cum s-a făcut... Parcă 11.000 de decese. Sau... Da, deci la fel cum s-a făcut... Sper să nu greșesc. Nu, deci oricum se găsește pe internet, adică și oricând putem să găsim. Și o să dăm cifra exact. Da, dar s-a făcut astfel de analiză și dacă nu credem președintele Societății de Epidemiologie, care nu cred că avea un interes să vină cu astfel de analiză, dar s-a mai făcut o analiză într-o altă țară care a fost mult mai rău situația în ea de către alt epidemiolog și care a zis dacă măsurile astea erau luate cu atâta timp înainte, care era vorba de săptămâni, 2 săptămâni sau așa, numărul ar fi fost înjumătățit. Deci, ce vorbim aici? Adică noi, în loc să fim mulțumiți și bucuroși că am rezolvat o problemă cu toții împreună, că aici nu-i Arafat, nu-i domnul ministru Velă, nu-i prim-ministru, nu-i președintele, nici unul singur. Toți împreună, cu toată lumea, cu mai ales populația care a ascultat, am rezolvat problema să fim unde suntem acum. Oricând se poate strica, asta este ce spunem noi. Și acum întrebarea mea este, cine are curajul să-și asume că nu mai luăm nicio măsură și totul este perfect și de acum gata pentru că uite-te că a mers bine prima dată. Și lăsăm la voia sorții, cum se spune. Lăsăm să vedem dacă va fi ceva sau nu.
și poate o măsură care trebuia să o luăm cu 2 săptămâni mai târziu și o pățim ca în altă parte și ne trezim că avem câteva mii de decese.